Haideți să ne adunăm un pic și să vedem dacă sunt doritori să vadă prognoza personală după numerologia karmică. O să am nevoie de data de naștere completă. Ca să vorbim despre cam ce vă așteaptă în anul care vine din punct de vedere numerologic. Așa, văd un comentariu și văd deja prima dată de naștere. Ionuț, salut! Să-mi spui, te rog frumos, dacă ești gata, Ionuț, să te adaug la conexiunea noastră ca să avem o interacțiune. Și face-to-face, cum s-ar spune. Online, dar face-to-face. Ai văzut solicitarea, Ionuț? Să-mi spui, te rog. Hai că o să încerc încă o dată. Am trimis. Deci, pentru cei care se adună, noi vom face după data de naștere o prognoză personală pe numerologie. Cam ce o să vă aștept în anul 2024. Sau teoretic vorbind. Ionuț, te rog frumos, poți să te adaugi tu? Poți să-mi ceri tu solicitarea? Pentru că eu am mai trimis și nu... Uite, este trimisă solicitarea. Trebuie să accept. Între timp, cine mai dorește, va trebui să-mi lăsați data de naștere și atunci o să fac calculul după numerologia karmică, numerologia tarotului și o să vă spun cam ce vă așteaptă, care sunt energiile care vă vor influența anul, ce e bine de făcut și ce nu e bine de făcut. Deci Ionuț nu poate să se conecteze. Alt doritor, dacă dorește, cine poate să se conecteze,
o să am nevoie de data de naștere și posibilitatea de a vă conecta, să avem o interacțiune face-to-face. Salut, Raluca! Dacă dorești, trimitem data ta de naștere și ne vom uita la matricea ta. Și ne vom conecta, să ai posibilitatea să vorbim, da? Jumătatea ecranului va fi al tău, jumătatea ecranului va fi al meu. Și vom putea interacționa pe baza datei tale de naștere. Dacă ești curioasă să vezi care sunt energiile anului. Toată lumea la muncă. E nevoie să am un feedback de la tine, știi? Că și eu nu stăteam la muncă și nu puteam. Nu va dura mult, 10 minute maxim, dacă poți să-ți iei o pauză. Bună! Salut, salut, Radu! Ce bine că ai putut să te conectezi. Hai să vedem. Eu am decis să încep să fac niște live-uri, așa, pentru oameni doritori și oameni care le plac cifrele și vor să afle un pic mai mult despre numerologie. Și m-am gândit că bine ar fi să nu intrăm chiar așa în detaliu, ci să vedem care e perioada și care sunt energiile care ca să vedem ce se întâmplă. Uite, mă uit acum la matricea ta și văd că perioada aceasta, în numerologie vreau să fac așa o paranteză, anul începe cu anul de naștere, da? Și se termină tot nu cu anul de, scuze, cu ziua de naștere. Deci la tine anul va începe de pe 1 februarie și se va termina pe 1 februarie anul 2025, practic anul nou, 2020. Și energiile care te vor influența, să nu crezi că ele direct vor fi gata de pe 1 februarie, mi se schimbă, că așa mi-a zis Ludmila, ele vor intra treptat. Se pot reflecta și acum anumite influențe, se pot reflecta și după, deci ele vor veni treptat. Energia ta principală anul va fi energia 22, iar energia 22 este o energie a libertății. Tu o să vrei să fii mai liberă. Tu o să vrei să lucrezi așa cum vrei tu. Tu o să vrei să călătorești mai mult. Da? Adică sloganul tău va fi eu sunt liberă. Că asta va fi accentul și asta va solicita anul de la tine. Dacă în anumite situații nu o să poți, de exemplu, nu o să fii liberă să faci anumite chestii, asta înseamnă că va fi minusul energiei 22 și va trebui să faci în așa fel încât să poți face. Este foarte bine să călătorești foarte mult și de-aia înseamnă libertate, da? Că nu ai granițe și să afli lucruri noi. Dacă, de exemplu, bani pentru călătorie nu vor fi la un moment dat și vei dori foarte mult să călătorești, Universul va face în așa fel încât îți va da acea sumă de bani. Ok. Dar, atenție aici cu suma aceasta de bani, pentru că dacă o vei cheltui pentru altceva, nu va fi bine.
Deci banii vor veni pentru călătorie, pentru libertate, pentru ca tu să fii liberă. Și Universul îți va face un fel de verificări. Adică îți va trimite o sumă de bani care ar fi ok pentru o călătorie mică sau mare, dar îți va mai trimite și altceva. Spre exemplu, se poate strica mașina de spălat, da? Și atunci vei fi nevoită să alegi sau banii pentru repararea mașinii sau concediu. Aici trebuie să faci călătoria, da? Ca să fii pe plus de energie. Aha. Este bine să vorbești foarte mult cu multă lume, da? Să fii deschisă în convorbiri, dacă îți place, dacă nu îți place. Deci să fii liberă să-ți exprimi sentimentele. Există posibilități să cunoști oameni noi. S-ar putea să-ți vină niște... Energia 22 este energia când s-ar putea să vină niște surprize de unde nu te-ai așteptat. Cum ți-am mai zis, și o sumă de bani poate veni de acolo de unde nu te-ai așteptat. Poate, nu știu, poate veni o primă la muncă, da, la care nu te-ai așteptat foarte mare. Poate veni de oriunde. Poate și 22 este chiar energia banilor mari, da? Deci nu 100-200 de lei, e o sumă mai mare. Dar atenție! Să nu te focusezi pe lucruri materiale, pentru că energia 22 iubește libertatea, când nu ne agățăm de ceva. Da? În momentul în care te focusezi pe lucruri materiale, pe bani, sau te legi de ceva anume, la ce se referă să mă leg la ceva. Când nu ești deschisă la nou, să zic așa, da? Când eu vreau doar așa și atât. Nu, eu vreau doar acolo și atât. Universul poate să-ți trimită diferite situații unde poți să alegi. Dar dacă ai gândire tip șablon și zici că nu, eu doar vreau așa, asta înseamnă că tu te-ai legat de un tip anume, da? De gândire sau de un model anume și nu ești liberă, da? Nu ești deschisă către altceva. De aceea nu te lega de un anumit... Fii deschisă și fii, să zic așa, un flux cu Universul, să vezi cam ce îți va propune. La fel, dacă nu vei călători, dacă nu vei fi liberă ce înseamnă? Nu pot să mă duc acum acolo pentru că trebuie să fiu la muncă. Nu pot să, nu știu, să mă duc în călătorie pentru că trebuie să duc copilul la școală, da? Diferite limitări. Gen să pun singură piedici în... Da, încearcă să faci așa, nu nimic dacă copilul nu merge 3 zile la școală, da? Corect. Da, deci gândește-te la tine și la libertatea ta. Pentru că dacă nu te vei gândi la tine și la libertatea ta, vei pierde bani. Deci banii vor, cum ți-am mai zis, se va strica ceva sau va trebui să plătești altceva sau știi cum, se vor revi niște chestii anume legate de bani. Așa. Să zicem așa. Da. Deci, practic... Se poate și se duc, adică nu e ceva că trebuie să fie un flux continuu. Nu îi poți ține. Trebuie să-i cheltui, oarecum. Da, dar atenție pe călătorie și călătoria poate fi și, nu știu, un râșnă poți să te duci, pe munte, undeva, călătorie. Nu neapărat să plecăm în Dubai sau în Turcia, știi? Da. Următoarea energie care te va influența este energia 12 și energia 12 este o perioadă în care vor fi niște situații importante în viața ta și aici și poate fi și la muncă, poate fi și în familie, poate fi și în relație de cuplu, da? Niște situații importante în care nu ar trebui să devii tu în poziția de victimă, să zic așa. Să nu te victimizezi. Adică nici să nu fii egoistă, știi? Nici să nu, să zicem așa, că nu las de la mine, că nu trebuie să fiu victimă, da? Dar să nu faci de genul, păi nu pot că trebuie să fac, că m-a rugat colegul să fac asta și eu nu pot să fac lucrurile mele. Este normal să ajutăm alte persoane, dar în primul lucru noi ne ajutăm și ne gândim la noi.
Și asta nu este egoism, asta este ceva absolut normal. Și în momentul în care noi deja suntem în resursă și avem timp suficient pentru noi și mai avem un timp suficient și pentru alții, doar atunci încercăm și ajutăm pentru alții. Pentru că și încă cu energia 12 s-ar putea să te afli în anumite situații în care nu poți să influențezi. Va fi un fel de situație în care pur și simplu rămâi așa, agățată, știi? Și nu poți să influențezi situația. De exemplu, deja am avut o clientă care mi-a dat feedback-ul exact după energia 12, când trebuia să ducă copilul la creșă, l-a înscris la creșă, trebuia să iasă și la muncă și la creșă i-au spus că nu sunt locuri și că așteptați, da? Este exact energia 12, când se zice așteptă, că nu poți face nimic, nu poți să accelerezi lucrurile, nu poți modifica nimic, trebuie doar să aștepți. Genul acesta de situații vor fi și la tine, când pur și simplu va trebui să aștepți. Eu mi-am notiță. Poftim? Îmi iau notiță. Foarte bine. Așa. Ce mai poate fi încă aici, după energia 12, este faptul că la muncă s-ar putea să primești, să zic așa, laude. Sau laude poate fi și vorbe bune, laude și poate fi și un premiu, da, din punct de vedere financiar. Ai zis că ești la muncă, da? Da. Este bine să te ții de un regim alimentar, anul care vine, da, să fie totul echilibrat. Da. Așa. Și este bine să te miști foarte mult, pentru că a treia energie care îți influențează Ana este energia 7 și este energia care ne spune că trebuie să ne mișcăm. Și mișcare oricum va fi în anul. Ce fel de mișcare? Mișcare la propriu, când suntem la volan, de exemplu, sau când noi mergem pe jos sau pe bicicletă, cât și mișcarea sus pe scară ierarhică. Mai poate fi faptul că s-ar putea să îți propună cineva ceva, un proiect nou în care va trebui să călătorești, de exemplu, da? Sau cu deplasări. Dacă vor exista genul acestea de proiecte, poți să le accepti cu ușurință. Pentru că vor veni noi posibilități, da? Deci va fi un an în care va fi și mișcare, dar în care pur și simplu nu vei putea influența situația. Și va trebui să accepti așa cum este. La fel, cât și energia 22, așa și energia 7, ea ne spune că este bine să călătorești. Adică să nu, pentru că în minus aceste energii îți vor da lene, că nu vei vrea să faci absolut nimic. Când vei spune, lăsați-mă în pace, eu m-am săturat, vreau să stau în pat liniștită. Și da, Nu, mergem în călătorii, că nouă ne plac călătoriile mult. Foarte bine. Înseamnă că veți trăi energie pe plus și atunci, în momentul în care noi ne trăim energie pe plus, asta înseamnă că noi, toată matricea noastră, ne scoatem pe plus și atragem lucrurile pozitive în viața noastră. Da. Dacă vor veni anumite situații, deci vor veni niște bonusuri și atenție la aceste bonusuri, să nu le scapi, să zic așa, da? Să fii atentă la semnele universului, la propuneri. Știi cum se zice? Cine merge acolo? Eu. Cine merge acolo? Ăla eu. Știi? Tu să fii cea activă, să zic așa. Da. Așa. Ce se mai poate face după energia 7 este faptul că poți, de exemplu, să faci un proiect al tău. Dacă există în planuri, este un an foarte bun să fie, dacă ai deja un proiect al tău, să îl lărgești, dar în ideea în care va trebui să delegi anumite puncte din proiectul tău. Să nu le iei tu singură pe spinarea ta, ci 7 înseamnă echipă și să lucrezi în echipă. Și vor merge foarte bine proiectele. Deci vor veni noi idei, noi posibilități vor veni, cât și vor veni noutăți faine și propuneri faine. Asta în ideea în care te vei mișca și vei fi activă. Principalul lucru este să-ți pui targete și țeluri. Să scrii
lista de dorințe, să zic așa, da? În momentul în care ai un cel și mergi către acel cel, fie el cât de mic posibil, nu știu, de exemplu, la ora 10 să mă culc în fiecare seară, țelul meu este să mă culc la ora 10, da? Deja să fiu în pat. Și în momentul în care tu ai făcut acest lucru de o săptămână, să-ți faci un cadou ție, da? Neapărat, Un fel de răsplată. un fel de răsplată ție însă, da? Să-ți cumperi o ciocolată sau ce-ți place ție, orice, da? Dar să-ți faci un mic cadou. Dacă e un cel mult mai mare, mai grandios, da? Și cadoul la fel trebuie să fie mai mare, grandios. La fel. Yep. Dar neapărat trebuie să fie chestia, adică să fie ca un fel de răsplată, cum ai spus tu, da? Da. Pentru că dacă nu vei face chestia aceasta, s-ar putea să fie cu probleme, adică dacă noi, în pozitiv, mergem înainte și toate lucrurile merg bine, în negativ vor fi piedici. Când nu putem merge înainte, când apar niște situații și nu putem influența acele situații și stăm pe loc. La fel, ce poate fi este faptul că atenție la volan, dacă ești la volan. Și asta o să vezi, de exemplu, când Universul îți dă anumite semne, când, de exemplu, tu ești martoră la anumite incidente. Adică tu, de exemplu, treci cu mașina și ai văzut acolo undeva, într-un colț, da? Că cu cineva s-a ciocnit, da? Asta înseamnă că trebuie să mergi către țelurile tale. Ok. Și încă ce mai poate fi este faptul că ar putea să se schimbe ceva. Fie să te muți cu munca, fie să te muți cu proiectul, fie să te muți cu casa, fie să te muți cu... Deci poate fi o mutare venită. Dacă vrei să faci acest lucru. Este un moment prielnic, pentru că majoritatea clienților care au cifra 7 și 22 al anului, ei fac o mutare. De exemplu, am avut o clientă care din Spania s-a mutat în România. Ok. Dacă vor apărea genul acesta de oportunități, nu le ezita, cum s-ar spune, da? Da. Și nu te ține de că nu sunt liberă să fac, da? Deci tu ești liberă să faci orice mutare, orice călătorie, orice îți dorești tu. Pentru că energiile anului, ele te susțin în acest lucru. A fost interesant, a fost totul clar? Da. E interesant așa cum dintr-o zi de naștere poți să iei așa multe chestii și sunt convinsă că poți să ai și mai multe chestii. Eu am acum momentan, să zicem, 3 energii sau hai 4, că mi-ai dat și pe cea cu minus 22, mi-ai zis că este opusul la cea cu plus. Da. Deci mă gândesc că sunt foarte multe chestii și e bine să, cum să zic, ca din când în când să mai arunci un ochi. De exemplu, eu mi-am notat acum cam ce mi-ai zis tu și din când în când e bine să mai arunci un ochi, știi, să-ți reîmprospătezi memoria, știi? Că avem tendința să uităm sau să nu ne mai aducem aminte că stai că știi, parcă mi-a zis Ludmila că ar trebui să călătoresc sau că ar trebui să pun pe primul loc călătoria și nu lucrurile astea materiale, știi? Așa. Da, și ce este important la tine, pentru că ești născută în data de 1, să spui. Puterea ta este în a vorbi. Și la tine se materializează vorbele. Și asta nu că energia 1 este acea energie care îți dă o baghetă magică cu care bagheta magică ta este în vorbe. Dacă ai grijă la ce spui, da? Și cum spui, pentru că te pot adeveri atât lucruri pozitive cât și lucruri negative. Dacă îi spui copilului nu te băga acolo că o să cazi, așa o să fie, o să cadă. De multe ori încercăm să nu ne gândim la chestiile astea negative. Știi că dacă te gândești la ele, cam le atragi. Mai bine le vezi pe alea pozitive. Da, dar nu toți au această putere magică, pentru că unul este magicianul și tu cu gândurile dar mai mult cu vorbele tale atragi lucrurile. De aceea când o să-ți scrii țelurile și visurile și așa, chiar poți să le citești cu voce tare pentru tine.
Sau să le spui soțului sau copilului, uite că o să mergem. Sau... Nu știi că acum, dacă stau să mă gândesc, cred că a fost un an, nu mai știu dacă nu cumva cu vreo 2-3 ani în urmă, în care eu mi-am făcut așa un fel de listă cu ce mi-aș dori eu. Și mi-am pus așa, deci nu mi-am făcut cu liniuțe, ci mi-am pus aleatoriu pe două foi, care erau una lângă alta, știi? Uh-huh. Mi-am pus cam ce aș vrea eu și cred că din lista respectivă, dacă nu mă înșel, marea majoritatea chestiilor mi s-au adeverit. Da. E un lucru bun, adică eu din punctul meu de vedere că alea mi-am dorit. Adică, nu. Este un lucru foarte bun și dacă mă uit la tine în matrice, uite, este foarte bine, de exemplu, să studiezi dacă te interesează psihologia sau ceva de genul respectiv. Cred că am cochetat un pic anul ăsta, un pic, nu prea mult, știi? Da. Și timpul e limitat. Pe de o parte mai am alte proiecte pe lângă muncă pe care în ultima perioadă încerc să mi le dezvolt din ce în ce mai mult. Bineînțeles, nu singură, cum ai zis, munca în echipă cu soțul, cu Ștefan. Știi? Da, încet, încet. Și parcă prind contur, știi? Așa cum mi-ai zis, cred că anul 2024 o să fie unul interesant. Și poate... Dacă vei face un proiect, dacă vei face un proiect sau dacă ai deja un proiect, banii pe proiect sau ce vei face sau produs pot veni din călătorii. La tine e intrarea în bani, stă energia 21 și 21 este exact și cum ai spus tu că îți place să călătorești. Sau poate fi niște produse pentru călătorii sau poate fi un proiect care este pe internet mai mult. Cam asta e, pe internet. Da? Pe internet. Da. Super. Vezi? Și de acolo îți vor veni și bănuții. Așa să fie. Așa să fie. Bine. Întrebări dacă ai. Nu, momentan nu. Știu unde te găsesc, te urmăresc, să știi. Bine. Deci, mulțumesc foarte mult. Eu te pup și o zi frumoasă și un an liniștit. La fel. Mulțumesc mult. Mulțumesc. Te deconectezi tu, te rog frumos, să vedem dacă mai sunt doritori. Mulțumesc. Pa, pa. Pa. Așa, dragilor. Dacă mai sunt doritori care vor să afle prognoza personală cu conexiune, uite, am și fixat comentariul că eu aștept data de naștere. Dacă nu sunt doritori, atunci eu o să închid live-ul, da? Și vreau să vă spun că vreau să fac cât mai multe live-uri de genul acesta, tocmai în ideea în care să ajut oamenii să înțeleagă mai bine și să-și trăiască anul cât mai pozitiv, ca să atragă lucrurile cât mai bune. Eu vă pup și ne vedem data viitoare. Urmăriți în stories și nu uitați că puteți trimite aceste detalii și prietenilor voștri care sunt interesați de numerologie. Zi frumoasă!